Dragii mei, iată că am din nou onoarea să stau în fața unei camere de filmat ca să pot să vă mărturisesc experiența vieții mele. Când am fost invitat în acest proiect, mi-a fost puțin teamă, vă spun sincer, am avut trac, emoție, gândindu-mă că aș putea să ies eu ca persoană în evidență. Eu fac parte dintr-un proces generos, dintr-un proiect universal. Creatorul meu, Domnul Iisus Hristos, cu Tatăl nostru Ceresc și cu Duhul Sfânt, m-au alcătuit în felul acesta și veți auzi cum s-a împărțit viața mea în cele două etape distincte, asemenea istoriei acestui pământ. Înainte de Iisus Hristos și după Iisus Hristos. Știți că înainte de a exista ceva, era întuneric, pământul era gol și apoi a început să apară uscatul, apa, lumina, verdeața, animalele și culmea creației omului. Din această creație facem parte cu toții, nu numai eu. Fiecare din noi suntem un proiect generos și îmi pare rău să o spun, foarte puțini din noi recunosc că au un creator. Pentru mine, viața, așa cum am spus, s-a împărțit în două părți distincte, înainte de Iisus Hristos și după Iisus Hristos. M-am născut în anul 1951, într-o noapte viforoasă cu viscol, după cum mi-a spus tatăl meu, după ora 12 noaptea și odată într-o situație foarte grea pentru mine, tata mi-a reproșat anumite derapaje pe care le făceam și mi-a spus chiar așa, tu ești băiatul meu, întâiul meu născut și din 200 de copii, în seara aia la maternitatea Steaua, când am rugat-o pe asistentă să mi te arate, mi-a spus că ești cel mai frumos. Mă uitam la tata și când mă uit acum în oglindă, parcă nu-mi vine a crede. Dar știți, toți copiii sunt frumoși. Prima parte a vieții mele s-a desfășurat foarte greu, îmi vine să-mi aduc aminte, undeva într-un cartier al Bucureștiului, Rahova, unde am locuit împreună cu părinții și cu bunica mea, mama mamei mele, îi spuneam mama mare, undeva în Rahova, pe strada Puchie, până la vârsta de 13 ani. Mi-aduc aminte cu tristețe de acea copilărie. Nu știam de ce părinții mei nu se pot înțelege. După mine au mai venit două surori, mai mici, sigur, ca mine, și sunt destul de încurcat așa ca să vă destăinuiesc întâmplările la care am fost martor, scandaluri, bătăi neîncetate, neînțelegeri, reproșuri, violență. Tata a fost un om foarte violent. Facem parte dintr-o familie mixtă. Părinții tatălui, bunica respectiv este basarabeancă, iar bunicul este ucrainian, din neam de cazaci, de pe Don. Ați auzit poate de istoria lui Emilian Pugaciov, pe Donul Liniștit, oameni necruțători. Îmi povestea socrul meu că în timpul celui de-al doilea război mondial, când mareșalul Antonescu a dat ordin ca armata română să treacă Prutul, ne-am dus, îmi spunea socrul meu, până în Odessa. Acolo ne-am oprit pentru că nu mai era teritoriul nostru. N-am ascultat ordinele comandanților noștri și am asistat la niște scene incredibile.
Cazacii atacau tancurile rusești cu săbii, mureau mitraliați, fără să le pese, veneau val după val și val după val erau executați. Cam din neamul ăsta mă trag eu. Bunicii din partea mamei au fost de altă structură. Bunicul meu a fost din neam de greci, a fost șeful cofetar al curții regale pe vremea regelui Carol, Mihai, ulterior. Iar bunica mea a fost din partea mamei olteancă, o femeie deosebită. E bine să știți că încă din copilărie bunica mea mi-a spus că există Dumnezeu și m-a învățat ca dimineața să-L rog să mă ajute, iar seara să nu mă culc până când nu-i voi mulțumi. Să știți că timp de 38 de ani, așa am făcut cum m-a învățat mamarea mea. M-am rugat până în al, nu 38 de ani, până în al 38-lea an, pentru că, sigur, m-a învățat despre Dumnezeu pe la 4-5 anișori, când eram conștient și puteam să înțeleg ce îmi spune. Pentru mine, mamare, a fost o mare dezamăgire în momentul când, știți, de Crăciun, de Sfântul Nicolae, cum se obișnuiește și astăzi, ni se puneau în pantofiori dulciuri, mici cadouri sub pomul de iarnă, într-o noapte de Moș Crăciun. Știți, pe vremea aceea nu se spunea Crăciun, se spunea Moș Gerilă. Așa, sistemul comunist au considerat că e bine să se denumească această sărbătoare. Pomul de iarnă, ne duceam la tata la fabrică, ne dădeau comuniștii jucării, cadouri, dulciuri, respectau și ei, să știți, atât cât le permitea ateismul lor. Dar respectau aceste sărbători tradiționale și într-o seară de Crăciun n-am vrut să mă culc. Am fost foarte ambițios, m-am făcut că dorm și pe la miezul nopții bunica mea a scos din șifonerul ei mare cadourile și pentru mine și pentru surorile mele și o urmăream de sub plapumă, cum le punea, cum le aranja frumos. Dimineața am tăcut, am zis că nu știu nimic, nici pe acolo n-am trecut. M-am dus repede la brad, mi-am luat cadou și m-am dus în brațe cu el la mamare și zic, mamare, zic, da, dumneata l-ai văzut pe Moș Gerilă când a venit să pună cadourile astea? Da, maică mare, am stat cu el, m-a întrebat dacă ați fost cu minți, am spus că sunt nepoții mei, sunt foarte cu minți, ascultători. Zic, maică mare, zic, da, așa vine Moș Gerilă îmbrăcat în cămașe de noapte. Nu prea cred eu că era Moș Gerilă, eu cred că dumneata erai Moș Gerilă. În momentul ăla, mamarea mea mi-a spus, nici băi, zdrăbanule, nu pot să mai ascund nimic de tine. Sigur că nici eu n-am fost un copil foarte liniștit, aveam o curte mare, cu pomi mulți, îmi plăcea să stau prin pomi, prin pod, pe casă. Era săraca disperată, pentru că dacă picam de acolo, era jale. Pot să vă spun că din această copilărie am un semn, mi-am lăsat barbă, acum sunt într-o situație spirituală specială, de obicei nu purtam barbă. La vârsta de 7 ani, 6 ani și jumătate, în cartier, a fost prima mea încercare, prima întâlnire cu moartea. Pot să vă spun, ca fratele Pavel, că aveți în fața dumneavoastră un tip care trebuia de multe ori să fie mort. Aceea a fost prima mea încercare de foc. Niște copii în cartier, băieți mai mari decât mine, ne jucam cu niște cutii cu carbid. Era o chestie care ne fascina. Trebuia să dăm dovadă de mult curaj. O cutie într-o groapă, puneam un bolovan de carbid, cutia avea o gaură, apă, se făcea o compresie acolo puternică și unul din copii trebuia să țină degetul pe gaura aceea și sigur că alt copil cu plăjină, cu o flacără în cap, o cârpiță, striga, ia mâna și fugi, și fugeam,
El dădea foc și sărea cutia aia în nori cât de nu mai vedeam. Era o explozie teribilă, dar cel care ținea degetul ca să țină presiunea acolo era erou în cartier, pe stradă, avea un alt renume, așa, era altfel văzut de copii. Și am vrut și eu să fiu erou. În ziua aceea nefericită, tata era la muncă, chiar așa îi spuneam unui, avea o poreclă prăjină, îi spuneam, era cel mai înalt dintre noi, voi care vreți să puneți? Niciunul din copii nu se îndura. Eu dacă am văzut că niciunul nu se îndura, deci lasă că pun eu, nu e nicio problemă, nea prăjină. M-am dus, am pus mâna și el a spus, fugi! N-am auzit când a zis fugi, doar știu că am căzut pe spate, m-am simțit că îmi curge ceva cald așa pe mine, mă simțeam foarte plăcut, parcă pluteam. Sigur că a venit repede un vecin, nea Tudorică, m-a luat în brațe, a fugit acasă la mama, mama a dat telefon tatei, mi-au pus un pansament, salvare, spital, Doamne, m-a luat mama o bătaie ca să țină minte, să aibă grijă de mine. V-am spus doar așa, un eveniment. Prima mea încercare, prima mea întâlnire cu moartea. Am rămas cu o cicatrice și mereu când mă uit în oglindă și când mă bărbieresc că am probleme, trebuie să o ocolesc, mi-aduc aminte că viața mea a fost o luptă. Știți, așa, mi-am făcut un fel de statistică sinistră, sumbră, cam de câte ori îngerul morții s-a întâlnit cu mine. Și pot să vă spun așa, fără nicio reținere, am avut la vârsta de 5 ani și jumătate prima încercare teribilă. Apoi, după mulți ani, în 1968, în banda din cartierul Balta Albă, din zona Diham, viața mea a fost scoasă la mezat. Și Dumnezeu n-a îngăduit să mor, dar nu-L cunoșteam pe vremea aia, nici nu mă interesa. Știam așa că există și că e bine să mă rog și să-i mulțumesc. Dimineața și seara, cum a învățat mama mea. Mai mult nu mă interesa. Următoarea încercare de foc a fost în anul 1972. M-am eliberat din armată, am vrut să mă angajez. Am cunoscut acolo, în fabrica aceea, Metaloglobul se numea, o să vă povestesc mai în detaliu, un prieten foarte bun, era rectificator, eu am fost frezor de meserie. Când am plecat, era și zi de salariu, la cadre mi s-a făcut angajarea și m-am vrut să mă cinstească cu o bere la bufetul stadionului, undeva în zona electroaparataj. Când am plecat, n-am băut mai mult decât o bere fiecare, nici nu-mi plăcea să beau. Nu mi-a plăcut niciodată foarte mult alcoolul. Am băut, nu sunt ipocrit, am fost și ospătar printre alte meserii, o să vă povestesc mai încolo, dar întotdeauna am băut cu cumpătare. Ne-am suit într-o mașină, aglomerație, era mașina 101, în zona aia circula. Ne-am agățat așa de scară, era un băiat mare, voinic, ne-am făcut 200 de metri în fața halei, Pantelimon se numea pe vremea aceea. El a căzut primul și după el am căzut eu. El a avut capul crăpat, a făcut reverion în spital la 23 august, cum îi spunea atunci, acum îi spune Sfântul Pantelimon. Și eu n-am fost decât zdrelit pe genunchi și pe mâini și hainele care mi le cumpărase tata, că venisem din armată și mi-am luat și mie niște haine noi, erau făcute praf. Alt accident a fost în 1976, după ce m-am căsătorit la 2 săptămâni, un prieten bun de la mine din atelierul de proiectare, am fost și proiectant printre alte meserii, a vrut să luăm niște vin de la socrul meu, a plăcut foarte mult, el mi-a făcut pozele la nuntă și avea o motocicletă, un nici de 2,5 puternic. Am plecat din București cu Iju și la câțiva kilometri de satul unde locuiau socrii mei, mi-a ieșit de pe câmp un tractor, ne-am dat peste cap. Dacă nu aș fi avut casca aceea în cap, care a crăpat, era mort astăzi. Alt accident teribil am avut în 1981, un accident de mașină în pădure la Brănești, o să vă spun mai multe. Alt accident groaznic și de acolo începe și viața mea cu Domnul Iisus.
De fapt, practic n-a fost un accident, a fost o întâmplare îngrozitoare. Soției mele i s-au blocat rinichii, a făcut blocaj renal, aveam 2 fetițe deja, trebuia să fie moartă. Atunci am murit cu adevărat, pentru că mi-am predat viața Domnului Iisus Hristos, de fapt Tatălui Ceresc, de fapt nici nu știam că există un Tată, un Fiu, știam că există Dumnezeu, eu lui mă rugam. Pe urmă am aflat toate celelalte detalii, studiind Cartea Cerului, Biblia. O să vă spun mai târziu ce s-a întâmplat. De acolo a început viața mea, însă ca soția mea să scape, am făcut o înțelegere cu Dumnezeu și să ia viața mea, zilele pe care le mai aveam, zile chinuite, veneam după 7 ani grei de suferință, când mă certam cu Dumnezeu de ce nu m-a lăsat să mor în acea noapte de decembrie 1981, acolo în pădure la Brănești, unde am avut accidentul de mașină, și am spus, Doamne, ia viața mea și dă-i o soției să-și crească fetele. Atunci am murit. Practic trebuia să fiu mort, pentru că Dumnezeu m-a ascultat și o să vă spun ce s-a întâmplat. Altă poveste tristă a fost în anul 1989, 14 zile de terapie intensivă. Sigur că după accidentul de mașină din 1981 am rămas și eu ca fratele Pavel cu un cui, un piron, care îmi aduce mereu aminte, o boală năprasnică, fără vindecare, un ast bronșic alergic, care mi-aduce pefon nervos. Șocul a fost teribil, o să vă spun cum am scăpat, cum a scăpat practic Dumnezeu. În 1989 am stat 14 zile la Spitalul Funden la terapie intensivă. Tot în 1989 am trecut prin Revoluția Română. Camarazii mei, e bine să știți că am fost voluntar în cadrul Comandamentului Marelui Stat Major al Ministerului Apărării Naționale. Camarazii mei, ofițeri, subofițeri, soldați, gradați, au murit în stânga și în dreapta mea. Aici mă încadrez în Psalmul 91, unde Domnul, ulterior am aflat că îmi spune că 1000 să cadă lângă mine și 10.000 la dreapta mea, de mine nu se va atinge. Am trăit această experiență în decembrie 1989. O altă întâmplare tragică, în 1997, am făcut un șoc anafilactic, o să vă spun și întâmplarea aceasta, am fost dus în comă de gradul 2 la Elias, am scăpat și din camera morții, cum mi-a spus doctorița respectivă, și ea uimită de experiența mea, și tot în 1997, în luna august, am căzut pur și simplu sufocat în curtea spitalului Nasta. Am scăpat și atunci. O altă întâmplare nefericită a fost în anul 2015, când în mod surprinzător, fără să știu că inima mea este slăbită, de ani de efort, de sport, de muncă, sigur că în anul 2015 aveam 2 cazuri grele, îmi corbeam că am venit de la muncă, am căzut, accident vascular cerebral, m-a dus la Opula Floreasca, neurologi, o echipă întreagă, am scăpat și atunci. Și ultima încercare a fost anul acesta, în primăvară, când o răceală banală, de câte ori n-am fost răcit în perioada aceasta, am tratat-o puțin superficial, s-a transformat într-o pneumonie atipică, am ajuns la Spitalul Matei Balș, unde doctorița care m-a preluat m-a mustrat teribil. Cam astea au fost așa, mi-am făcut eu un fel de retrospectivă, de aducere aminte a acestor întâmplări. Detaliile pe parcursul prezentării mele. Sigur că, așa cum vă spuneam, acolo în cartier, tata era cunoscut ca un om la locul lui. Nu bea, nu fuma, era muncitor la uzinele Timpuri Noi, o meserie foarte grea, turnător în fondă. Aducea banii acasă, însă mama
Nu știam pe vremea aceea. Pe urmă, mult mai târziu, înainte de a muri, m-am întrebat: tată, dar de ce am trecut prin acele întâmplări? Tată, uite de ce, și mi-a spus: nu pot să reproduc. O mare durere pentru mine. E mama mea, nu eu n-am ales-o, Dumnezeu mi-a dat-o și pentru ea toate amintirile bune sunt pe lume datorită lui Dumnezeu și datorită ei. Dar am știut de ce se întâmplau acele lucruri. Într-o noapte de vară, după un asemenea scandal, îmi dau seama cât de supărat era tatăl meu, că distrugea mobila în casă. Ieșea în curte, tăia pomii, lumea din cartier, știți cum este în cartier, se adunau pe lângă garduri, surioarele mele. Când îmi aduc aminte, fugeau la Mama Mare, stăteam în aceeași curte, dar în alt quartal de case. Eu mă agățam de gâtul lui și cu mare greutate nu mă desprindeam de acolo până nu-l potoleam. Plângea, era ceva îngrozitor. După atâtea și atâtea scandaluri și atâtea conflicte și atâta groază, într-o seară, aveam 13 anișori, în 1964, am spus: tată, gata, s-a terminat. Din momentul ăsta plecăm în lume. Ne-am luat o valijoară, cu ce am apucat și noi să ne punem în ea, și am plecat în lume. Ne-am oprit în noaptea aceea la sora lui. Știți, v-am spus că el a trăit în Moldova noastră, socialistă, pe vremea aceea, rusofonă. E o istorie atât de tristă pentru poporul nostru. A reușit să scape la ocupația samavolnică a armatei bolșevice roșii. Nu am probleme, n-am partii cu politica. E istorie și e istoria neamului meu și mă doare. Acolo sunt românii noștri. Câți au mai rămas? Pe mulți au exterminat, pe unii au mutat prin Siberia și au adus în locul lor alte etnii. Știu și această istorie tristă. De acolo n-a reușit să scape decât tata, pentru că era cătan, era militar, în armata română, în stagiu militar, încorporat, și cum spunea, la regimentul 2 Vânători de Munte, și a reușit să o ia pe sora lui, pe tanti Anișoara, ulterior pocăită, așa îi spuneam. Și vă spun și de ce mai încolo, iarăși. Au reușit să fugă în România, în București, și aici niște prieteni i-au ajutat. Aici a cunoscut-o pe mama, în acea situație tristă. Mi-a povestit bombardamentele americane din aprilie, parcă 4 aprilie 1944, ceva îngrozitor. A participat la echipele de salvare din Gara de Nord și ce mi-a povestit. Am trăit și eu în anul 1977, când la rândul meu am făcut parte din niște echipe de salvare. În cutremurul din 1977 am trăit și eu acele grozăvii. Sigur că am plecat cu tata, ne-am oprit la sora lui. Tata era disperat, mai lăsase 2 copii acasă. Pentru mine, câțiva ani după aceea, tata a fost mamă și tată. Mi-aduc aminte că aveam cam 8 ani, parcă eram prin clasa a 2-a. Tata a plecat să-și vadă mama în Basarabia, ca să vă spun ce relație era între mine și tata și cum îl vedeam eu pe tata. A plecat să-și vadă rudele, mama, frații, surorile, nepoții de dincolo de Prut. Ei locuiau în Bălți și trebuia să vină, era o dată fixată, l-așteptam cu nerăbdare și a întârziat, n-a putut să vină. Am plecat la sora lui și o săptămână mergeam pe peron Gării de Nord, știam că trebuie să vină expresul de la Moscova, unde trebuia să fie și el. Și cobora lumea și tata nu apărea. Și a trecut o zi, 2, 3, 7 zile. În a 8-a zi tata a apărut. Timp de 7 zile n-am vrut să mănânc, n-am vrut să beau apă. Nu știu cum am rezistat. Mătușa mea cred că m-a ținut în rugăciune și puterea lui Dumnezeu. Nu mai îmi trebuia nimic, tata nu mai venea, am crezut că ne-a părăsit. Că sătul de scandaluri ne-a abandonat. Când a apărut tata, vă spun așa că pentru mine parcă a răsărit soarele pe cer. Am trăit cam 3 ani singuri. Am stat la mătușa mea 1 an, clasa 7 am făcut-o acolo și în Chitila, undeva într-un cartier de ceferiști. Iar tata a primit de la uzină, după
2 ani, 1 an și jumătate, aproximativ, a primit locuință de la sindicate, niciodată n-a fost membru de partid și chiar mi-a și spus să nu mă bag niciodată în această politică, pentru că este o politică împotriva lui Dumnezeu. Nu înțelegeam și nici nu mă interesa. Sindicatele i-au dat lui tata un apartament cu 3 camere, pentru că după ce am plecat la mătușa mea, la scurt timp au venit de la mama și surorile noastre. Surorile mele, și am fost toți 3. Eram acolo 8 copii. Tanti Anișoara, sora lui, avea 5 copii, 3 fete și 2 băieți, și noi eram 2 fete și eu. A fost o perioadă scurtă, grea, până am primit casă. Dar să știți că acolo ceva foarte interesant s-a întâmplat. Mătușa mea mergea la adunare undeva, la niște pocăiți, și unchiul meu era comunist ilegalist și el basarabean. S-au întâlnit aici în București și s-a căsătorit cu mătușa mea, sora tatei. El era ilegalist, bolșevic, comunist adevărat, făcea parte din gruparea Ana Paucăr. Îmi povestea și mă interesa extraordinar de mult poveștile lui, erau captivante, cum celulele de tineri puneau manifeste, cum îi aresta siguranța, îi bătea doctane. Ce mi se părea extraordinar și îmi părea rău că n-am fost și eu împreună cu ei. Săraca, în partea cealaltă, mătușa mea, cu blândețea ei extraordinară, avea o răbdare îngerească. Eram 8 copii, vă dați seama, fiecare cu năzdrăvăniile lui. Nu vreau să vă spun, eram responsabilul lor. Când greșea unul, eu trebuia să mănânc ciomăgeala, nu exista. Unchiul meu era mai sever decât tata. Dar așa am trăit, așa a fost perioada, dar mătușa mea niciodată nu m-a bruscat. Știu că mă iubea și unchiul și mătușa foarte mult, mi-au dovedit-o ulterior, înțelegându-mă de ce sunt atât de disperat. Mătușa mea încerca să-mi vorbească de un oarecare Iisus Hristos. Încerca să-mi citească ceva dintr-o carte. Ori eram prea mic. Nu mă interesa. Când am crescut mai mare și ea, să știți că nicio clipă nu a încetat să îmi vorbească despre această persoană, despre Iisus Hristos. Consideram că e un pic fanatică. Mă tot plictisea, dar mi-era rușine, pentru că era o femeie așa de bună. Mi-era rușine să o repet și să-i spun, da, mai lasă-mă cu Iisus. Sigur că pe la 18 ani, între 18 și 19 ani, am avut o perioadă foarte, foarte dură, chiar i-am dat o replică. Încerca să-mi citească ceva despre un Iisus dintr-o carte numită Isaia, capitolul 53, ca să mă impresioneze, și i-am spus așa: tanti Anișoara, să știi că eu te respect și eu cred că există Dumnezeu, eu mă închin lui Dumnezeu, așa cum a învățat mamarea mea și mi-e suficient. Păi nu mă interesează pocăiții și toată povestea lor și nici Iisus ăsta nu prea mă interesează. Știi ceva? Eu știu că dumneata ești credincioasă, roagă-te dumneata la Iisus pentru mine. Să știți că dacă astăzi sunt credincios creștin și adventist de ziua 7-a, pentru că aici mi-a spus Dumnezeu să mă pregătesc și să-L aștept, și o să vă spun această experiență întâmplată în 1998, în luna iunie, luna 6-a, ziua 8-a, sunt pentru că mătușa mea s-a rugat. S-a rugat cu adevărat. Știți ce spune Domnul Iisus, cum ne sfătuiește prin apostolii săi? Rugați-vă unii pentru alții, aveți părtășie unii cu alții și iubiți-vă. Sigur că multă vreme n-am înțeles aceste sfaturi atât de prețioase și atât de valoroase pentru noi. Ne-am mutat cam prin 1963 la casa noastră. Eram fericiți, eu cu tata și cu Mariana și Vivi, le cheamă pe surorile mele. Vivi are 63 de ani acum, Mariana este cu 6 ani mai mică decât mine, și am fost fericiți până în 1965. Tata ne gătea, ne spăla, fiecare din noi era o foarte mare disciplină. Eu mă ocupam cu piața, băteam cupoarele, frecam parchetul cu petrosin.
Sora mea spăla cu tata, călca, tata gătea, cea mică era mult prea mică atunci ca să poată să facă ceva. A fost o perioadă de liniște, de părtășie. Mi-era milă de tata, vedeam cum se chinuie. Să știți că tatăl meu a fost un bărbat foarte frumos. Țin minte că mergeam cu el pe stradă și, fără să exagerez, femeile întorceau capul după el. Vecinele toate din bloc îl simpatizau tare mult pe domnul Smercov, vreau să le ajute cu fel de lucruri și tata, foarte politicos, le mulțumea și le spunea că atât timp cât poate să se descurce și să-și crească copiii, nu are nevoie de ajutor. Dar dacă cumva va fi nevoie de un ajutor, îl va cere fără niciun fel de probleme. Și să știți că prin 1965 tata ne-a chemat pe toți trei în sufragerie și ne-a spus: voi copii, ați crescut. Eu deja aveam 15 anișori, mă îndreptam spre 15 anișori. Zice: mă copii, zice, uite, nu se mai poate, mi-e tare greu și cu munca și cu gospodăria. Zice, uite, aș vrea să mă căsătoresc. Am găsit o femeie, nu știu dacă sunteți de acord, dacă o să vă placă, să vă aduc o altă mamă. Ne-am sfătuit eu cu sora mea mai mare, cea mică nu prea avea opinie, nu știa, nu înțelegea bine despre ce-i vorba și i-am spus: tată, uite ce este, te înțelegem și suntem de acord să te căsătorești. Scăpasem de un calvar și credeam că va fi bine. O femeie care credeam că îl va iubi pe tata, va avea grijă de noi, îl va ajuta în gospodărie, eram 3 copii. Și chiar mă gândeam cum o să fie mama asta nouă, o să ne iubească, zic, dar dacă îl iubește pe tata, o să ne înțelegem noi într-un fel. Ei bine, nu a fost să fie așa. A început a doua perioadă grea din viața mea. Au început persecuțiile. Era o femeie cu un handicap major, nu vedea prea bine, avea dureri mari de cap din cauza asta, nici nu prea se descurca în ale gospodăriei, a fost foarte delicat. Tata, cu agresivitatea lui, cu frustrările care le avea, nu vreau să-l scuz, dar am căutat să-l înțeleg. Sigur că a început să fie agresiv și cu această femeie și prima palmă care i-a dat-o a fost și reacția mea. Tată, ce înseamnă asta? Cu mama nu te-ai înțeles, tu știi de ce, dar cu femeia asta ce ai? De ce ai mai luat-o? El a încercat să se arăt, păi tu vedeți, tată, că nu face aia, nu face aia, nu face aia, de ce am luat-o? Am crezut și eu că fac ceva bun, că pot să vă ajut. Oameni buni, n-a fost să fie. Au urmat alte scandaluri. Eu am crescut și să știți că deja aveam atitudine. I-am spus: tată, în felul ăsta nu se poate. Lasă-o, Dumnezeu, să plece acasă dacă nu te împaci cu ea. Mi-a spus să nu mă bag și sigur că și în alte situații de agresivitate, când o băteam, ce să mai ascund, am intervenit și luam eu bătaia. Sigur că am crezut că această femeie va aprecia sacrificiul pe care îl făceam eu așa cum puteam la vârsta aia. De multe ori îl luam bătaie în locul ei, dar n-a fost să fie așa. Această femeie acum, chiar anul acesta, a mers la odihnă. A început să ne persecute. Îi spunea tatei tot felul de minciuni despre noi. Tata era la serviciu, nu știa ce facem noi acasă. Și o credea. După câteva luni, în felul acesta, surioarele mele, Feriș cu Mariana, au plecat la mama. Eu n-am vrut să plec. Au fost niște ani, până am plecat militar, teribili. M-a gonit de acasă, mă bătea, m-a răit, m-a decepționat. Tatăl meu, soarele meu, iubirea vieții mele, m-a trădat. A devenit pentru mine un dușman. Nu înțelegeam de ce mă persecută. Hai să vă spun o întâmplare interesantă.
În 1965, dacă nu mă înșel, am terminat cele 8 clase și n-am fost niciodată un elev strălucit, am fost mediocru. Însă am avut mintea ușoară și eram speculant. Învățam lecțiile în clasă, eventual mai citeam puțin în pauză. Chiar tata era uimit. Bă, dar tu nu înveți? Și bă, tată se ducea la școală, la ședințe. Mai venea, mai îmi trăgea câte o chelfăneală că eram indisciplinat, făceam. Să știți că niciodată n-am avut nota 10 la purtare, că toate foile mele matricole când mă uit, nici în profesională, numai 9. Făceam tot felul de chestii și sigur că nu mă ocrotea. Am terminat școala generală, cum era pe vremea aceea, 8 clase, am dat un examen foarte sever și după ce am dat examenul, în vara aceea, tatăl, ce îmi spune, zice, bă, băiete, așa, stăm noi de vorbă ca bărbații, aveam deja 14 ani, îmi spune, bă, uite ce este, eu aș vrea să faci liceu. Bă, tată, eu sunt sătul de muncă, uite ce mâine am. Aș vrea ca tu să crești peste nivelul meu. M-am uitat la el, n-aveam curaj încă să-l înfrunt așa, chiar pe față. Eu îmi făcusem altă socoteală. Aș fi vrut să merg la școala profesională ca să am independența mea financiară. Mi se părea că este numai corect ca să am banii mei. Nu îmi trebuia foarte mulți bani. Dar știți, și până și în școala profesională luam o bursă simbolică. Îmi lua acei bani și spunea, băi, tată, trebuie să plătești lumina, trebuie să mănânci, trebuie să plătești partea ta la întreținere. Cam așa s-a purtat tata cu mine. Și dacă m-ar fi iubit așa, cum ne iubea odată pe toți trei, aș fi trecut peste lucrurile astea, dar nu era să fie așa. Tata s-a răcit, a devenit frustrat, închis, violent, s-a retras în sine. Sigur că atunci eu am plecat. M-am desprins din cămin și am plecat în lumea mare. Prima dezamăgire pe care i-am făcut-o a fost că l-am mințit. Da, tată, mă duc la liceu, cum vrei tu. S-a dus la un liceu din cartier, la liceul Pescăruși, îi spunea pe vremea aceea, la liceul 23 august, lângă Policlinica Pescăruși. M-am scris la liceu, stadionul 23 august, aproape. Apoi toată viața mea mi-a plăcut fotbalul teribil. A fost iubirea vieții mele. Nu luptele, nu violența, ci fotbalul. Și ce-mi plăcea mie să fiu în echipa de fotbal, portar. Însă chiar am jucat la piticii unor echipe mari, Dinamo, Steaua, însă n-am avut fizicul pentru a fi portar. În multe cartiere sunt cunoscut ca un portar bun, talentat, dar fără fizic. Sigur că tata, fer convins că o să intru la liceu, mi-a făcut înscrierea, pentru că îmi plăcea fotbalul, nici nu treceam să dau examene. Mă duceam și jucam fotbal pe stadionul 23 august. Veneam acasă, nu mai întreba cum a fost, tata, am făcut, e bine, dar intru sigur, niciun fel de probleme. A venit și ziua când trebuia să-i spun ce rezultat am luat și sigur că așa, nevinovat, cu candoare, zic, tată, să știi că ăștia au făcut ceva cu mine, domnule, m-au persecutat. Nu am luat examenul și nu pot să înțeleg ce... De ce? Eu știu că am făcut bine, tată. Tata așa nedumerit s-a uitat la mine, zice, bine mă băiete, lasă că o să mă duc să văd eu ce s-a întâmplat. Și într-adevăr eu am crezut că nu o să se ducă. Era varianta școlii profesionale. Zic, tată, lasă că dacă nu o să intru, mă duc la profesional, asta este, ce să fac. Tata s-a dus la liceu, a discutat cu directorul, când a venit acasă, știam ce mă așteaptă. Zic, să vezi omul ce îmi dă acum. Da, eu vreau la profesional.
Vreau să am independență financiară și să nu mai ia el mie toți banii. Să-i dau eu cât vreau. A venit acasă așa foarte, era negru la față, foarte supărat. M-a invitat să stau în fotoliu, el pe alt fotoliu, sufragerie. Zice, bă băiete, zice, n-ai vrut să mă înțelegi. Știam, mai era cazul să îl mint. Zic, mă, tată, ți-am spus că vreau la profesional. Bine, mă, dar nici să nu te duci să dai examenul măcar, de curiozitate, să știi ce capacitate ai. Zic, bă, tată, n-avea niciun sens. Ce, uite ce este. Zice, nu te mai bat, ești suficient de mare și de responsabil ca să suporți efectele greșelilor tale. Păi eu cred că ai greșit foarte mult. Vrei la profesională? Hai să mergem la profesională. Ne-am dus la electroaparataj, eu mă gândeam, cu o meserie care m-ar satisface pe mine, curată, fără probleme, ar fi meseria de electrician. Fabrica electroaparataj era pe acest specific canalizată, echipamente electrice, zic, mă fac electrician. N-am strălucit niciodată la matematică, ca o știință, nici nu mi-a plăcut matematica. Eu am fost pe profilul umanist. Ei, s-a întâmplat, și n-am să înțeleg de ce, un lucru extraordinar. Am dat examenul și am luat o notă mare la matematică. Cei care erau cu note mari erau selecționați pentru clasele de rectificatori, frezori, strungari și meseria de electrician a devenit un vis. Am fost promovat în clasa de frezori, 3 ani, prelucrător prin așchiere, calificat în meseria frezor, rabotor, mortezor. Sigur că au fost niște ani teribili, niște ani de încercări cumplite. În profesională să știți că m-am descurcat destul de bine. Învățam binișor, am fost promovat secretar de UTC al școlii electroaparataj în anul 2, apoi ulterior am fost promovat la sector, eram un UTCist, sigur, de nădejde, sincer, chiar dialectica comunistă mă satisfăcea cu drepturile omului, să nu minți, să nu furi, să-ți respecti aproapele, erau niște chestii care îmi plăceau. E bine, eram copil, eram tânăr, nu știam ce înseamnă politica și în special dictatura comunistă. Am simțit-o pe urmă din plin pe spatele meu, n-am fost niciodată un dizident, dar n-am fost niciun fan comunist. Aici cred că l-am ascultat pe tata când mi-a spus să n-am de-a face cu Partidul Comunist. Însă, conjunctural, pentru că am fost secretar de UTC, normal ar fi trebuit să fiu membru de partid. De bine, n-a fost să fie așa și o să vedeți de ce. A trecut și perioada școlii și a venit și timpul examenului. Examenul l-am luat cu o notă foarte mare, cu nota 9. Era pentru vremea aceea și pentru nivelul acela de învățământ o notă de excepție. Și aici s-a terminat un episod din viața mea. Sigur că o să vin să vă povestesc în acest episod ce s-a întâmplat mai departe. Am trecut prin niște întâmplări, pot să spun, foarte